Nu este adevărată afirmația conform căreia Biblia a fost adusă la existență de o inteligență non-umană, dar ar putea deveni adevărată foarte curând prin rescrierea ei cu ajutorul computerelor inteligenței artificiale. Afirmația aparține lui Yuval Noah Harari, intelectual evreu, profesor la Catedra de Istorie în cadrul Hebrew University din Ierusalim, ideolog de notorietate al Forumului Economic Mondial și homosexual. Pentru Harari, Biblia este nu doar o colecție de istorisiri fanteziste nerelevante, ci și o instanță critică nerezonabilă. De fapt, nu este singurul care face astfel de afirmații. Într-o perioadă marcată de un progresism radical, declarația lui Harari se încadrează în implementarea pe scară largă a conceptului de politically correct. Corectitudinea politică este un termen folosit pentru a descrie limbajul, politici sau măsuri care sunt menite să evite ofensarea sau dezavantajul membrilor anumitor grupuri din societate. A apărut pentru prima dată în anul 1930 pentru a desemna aderarea la o anumită ideologie în regimurile totalitariste. Dar, de la sfârșitul anilor 1980, termenul a fost folosit pentru a descrie o preferință pentru un limbaj inclusiv și evitarea limbajului sau a comportamentului care poate duce la excluderea, marginalizarea sau insultarea unor grupuri de persoane dezavantajate sau discriminate, în special grupuri definite de etnie, sex, gen sau orientare sexuală. În discursul public și în mass media, termenul este în general folosit ca peiorativ, cu implicație că aceste politici sunt excesive sau nejustificate. Așa s-a justificat reformularea în sens de mutilare a capodoperelor literare sau cinematografice. Vezi celebrul film Pe aripile vântului, îndrăgitele desene animate, de exemplu Albă ca zăpada și Cei 7 pitici, doar pentru a suna corect. Și tocmai aici apare marea problemă a lui Noah Harari și a celor care au aceeași viziune despre viață ca a lui. Biblia nu a fost și nici nu va fi o carte politically correct, adică nu va fi o carte cu zero valențe potențial ofensatoare. Biblia descoperă viziunea lui Dumnezeu cu privire la viață, familie, societate, credință, ritualuri, un sistem de valori devenit anacronic sistemului progresist occidental. Într-o manieră calt paternalistă, dar simultan fermă, Biblia mustră păcatele și prescrie calea mântuirii. Și atunci sunt două variante: să fie eliminată, s-a demonstrat din încercările anterioare din istorie că lucrul acesta este imposibil, sau să fie reformulată încât să corespundă unei noi paradigme sociale. Apariția inteligenței artificiale a dat o nouă speranță pentru apariția unei Biblii care să sune politically correct. Cum va arăta Biblia în noua paradigmă? Inteligența artificială va exclude noțiuni precum păcat, har, lege, sfințenie, definiția tradițională a familiei, spiritism, vrăjitorie, judecată sau chiar revenirea lui Hristos. Sunt sisteme doctrinare învechite, nu? Și nu doar atât, dar aceste concepte rănesc și jignesc sensibilitatea omului modern. Noua Biblie va include însă sinteza ideilor universal religioase, moralitate conjuncturală, meditație cu iz transcendental, dezvoltarea potențialului umanist, iubire fără limite morale arbitrare și toleranță. Noua versiune va fi mult îndrăgită de profiluri umane precum cea a profesorului Harari, pentru care încadrarea actuală la tagma păcătoșilor reprezintă o ofensă existențială și nu o oportunitate pentru salvarea din păcat. Urmărește Top 7 lucruri din Biblie despre revelație. Material Opinia Production.